Bun, salutare toată lumea, eu sunt Vlad și bine v-am găsit la al treilea episod cu Rolling Sky. Și la acest videoclip vreau să strângem curi. Și da, hai să strângem această sumă minunată de like-uri. Și am făcut off-camera mapa a doua 92%. Haideți să încercăm să facem 100%. Și da, hai să începem. Da. Ok, filmăm de un minut. Acest videoclip va avea o durată de 10 minute. Ok, am murit, n-am fost tare atent, dar nu contează. Haideți să ne oprim internetul. Ok, ne-am oprit internetul. Merge în lag. Mai avem 5 bile și Wi-Fi să-l oprim. Ok. Haideți să jucăm în continuare. După clipul acesta, probabil la ora 15, va apărea un clip de Prop Hunt. Ok. Ok, haideți să vedem, am făcut 60% din mapă. Poate reușim să facem 100%, nu? Deoarece am făcut 92, off-camera, pardon. Sau nu știu dacă chiar va apărea Prop Hunt, deoarece am treabă. Am împlinit 13 ani, în sfârșit am scăpat de toate grijile de pe cap. Ok, haideți să vedem, am făcut 90%, să vedem dacă putem face 100%. Dacă am făcut 90%, e posibil să facem 100% dacă ne străduim. Ok. Vreau să mă zdrobească, nu? Dar n-a reușit, nu? Ok, iară 60%, am făcut din apă. Să vedem dacă putem face 100%. Cred că am spus chestia asta de 3 ori până acum, dar nu mă luați în seamă. Ok. Oh my god, n-am văzut. Dar nu are nimic. Ok, hai să mai încercăm o tură. Filmăm de 4 minute chiar, aproape 4 minute. Ok, mai avem 2 minjuțe. Bă, cred că ăsta e cel mai scurt episod al meu, bă, 5 minute. Ok, pentru asta, episodul acesta vreau să strângem 5 like-uri, deoarece este așa de mic și fost. Și probabil va apărea mâine, un nou episod din Soccer Stars și încă un episod cu Rolling Sky. Să fim la zi cu tot, nu? Cred că este al 3-lea episod, da. Probabil, da, este al 3-lea episod cu Rolling Sky. Acesta. Și ultima minge.
Și haideți să vedem măcar cu asta să facem ceva. Ok, deci cam atât va fi și cu episodul acesta. Eu am fost Vlad și noi ne vedem data viitoare.